Aleluia! Și dreptul meu se va scrie îndurare. Îndurare. Și eu ca soț, pentru soția mea și ca tată, pentru copiii mei să scrie binecuvântare. Pentru soțul meu și pentru copiii mei să scrie binecuvântare. Iar cei care rămân deciși să trăiască mai departe în păcate, fie curvia, fie vrăjitoria, fie minciuna, trist, își distrug propria lor familie. Propria lor familie. Seara aceasta te întreb. Vrei să fie o binecuvântare pentru familia ta? Vrei să fie o binecuvântare pentru familia ta? Vrei să fie binecuvântată casa ta? Vrei să fie binecuvântată familia ta? Dacă vrei să fie binecuvântată, în seara aceasta cere iertare, păcatul va fi iertat, îți faci o schimbare. Și la urmă, sau chiar de acum se aude o voce care îi spune, du-te, dar să nu mai păcătuiești. Și bolovanii care au pregătit pentru tine, nu vor mai lovi în tine. Bolovanii care au pregătit să lovească în tine, chiar după legea lui Moise, nu vor mai lovi în pruncii tăi. Nu vor mai lovi în familia ta bolovanii. Pentru că tu te duci și te lași de păcat. Și acum întreb, cine vrea ca să aibă o familie binecuvântată în seara aceasta? Cine vrea să binecuvântată casa lui, familia lui? Ridicat, ridicat, aleluia! Chiar toți, aleluia! Văd jertfa lui Iisus în predică să rezolve orice povară a oricărei persoane care prezintă aici. Uitați-vă, poți să lași mâna jos, aleluia! O să n-are mărit să fie Domnul, mărit să fie Domnul, aleluia! Eu cu trăiesc și de multe părți la programe cu tare și afici și predici extraordinar ce aud cu urechile mele, cântări ce aud extraordinar cu urechile mele. Și cei ce au trăit în păcat continuă să trăiască în păcat. Astfel de programe se îngunoaie. Astfel de programe se îngunoaie. N-am dreptate? N-am dreptate? Și preacupe ușureze. Dar acolo unde diavolul e obligat să plece. Acolo unde diavolul trebuie să-și ia bagajele să plece. Acolo unde diavolul pierde bătălia. Căci cu minciuna lui, cu vrăjitoria lui, cu clăvetirea lui, el nu mai poate face nimic, el trebuie să plece. El trebuie să-și ia bagajele, aleluia, să plece, aleluia. Și acolo rămâne Hristos. Amin? Acolo rămâne Hristos ca Domn și Stăpân. Gloria lui, aleluia, aleluia. Tu, dintre care vrei să faci parte, renunți la păcat sau voi vedea ceva mai fi? Vrei să renunți la păcat? Ia decizia să renunți la minciună, la bârfă. Cele 6 persoane vinovate de vrăjitorie sunt gata să renunțe și să ceară iertare? Nu-ți voi arăta cu degetul, ca și putea arăta cu degetul și cu mâna câteva cazuri de vrăjitorie și chiar și cazuri de curfire. Aș putea să arăt cu degetul de la microfonul acesta. Riște la galul pe la urmă! Firmă la putea Stau la gara și șteve de galul pe la aleluia! Aleluia! Eu vin la întâlnire cu frații, ca diavolul să piardă bătălia. Eu vin la întâlnire cu frații, ca diavolul să piardă mușile. Eu vin la întâlnire cu frații, aleluia, aleluia, ca să câștigăm relația cu Hristos. Amin, aleluia, aleluia. Eu vin la întâlnire cu frații, aleluia, mega doștara ca la șezime, ca să am o relație mai bună cu cel ce poate păzi. Acesta este Domnul, amin? Pentru că vin zile grele pe pământ, dragii mei, așa cum s-a descoperit. Dragii mei, mari evenimente vin peste pământ, peste lume. Dumnezeu ne-a vorbit zile trecute. Și ne-a vorbit zile trecute și tot așa. Din pricina păcatelor care sunt pe plan mondial. Și special, 3 lucruri s-a ridicat la culmele cele mai înalte. Și aici Domnul curvia. Curvia. Deci Domnul avorturile. Și continuă Domnul homosexualitatea. Homosexualitatea. Am decis, odată pe vremea lui Noi, am decis pedeapsă și acum decid din nou evenimente mari.
ca pedeapsă. Dragii mei, cum rămâne Dumnezeu sfânt? N-aud. Sfânt, sfânt, sfânt. Fiți și voi! Mai tare! Sfinți! Ei? Toată purtarea voastră. Aleluia! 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 Prin gata și eu mă ocup de evangelizări la frații romi și rugăciune. Cineva spunea, cine s-a ocupat în România cel mai mult de romi este pastorul Cava. Și am avut ocazia să oficiez cel mai mare botez din România de 500 de persoane de romi în apă. N-a fost în România, nu știu, în Franța sau în Europa, dacă am avut botez de 500 de persoane și am botez toată la un Siret. 500 de frați romi, aleluia! Aleluia! Nu 50, ci avem un botez foarte mare, cât 50, slavă Domnului. Avem 100. M-am dus la apă cu 500 de romi, aleluia! Aleluia, gloria lui Iisus! Biserica din Toptea, de la 0 cât am pornit cu ei și am păstorit, am ajuns de la 0 la 4.000, aleluia! O seară mărit să fie Domnul, mărit să fie Domnul, aleluia! Și spuneam și în altă parte, și spun și acum, am o dorință, chiar dacă sunt român, am o dorință în inima mea după chemarea care mi-a făcut-o Domnul, să fie cât mai puțini romi în iad. Dacă se poate, nu știu ce puteam să nu fie rom de locăiat. N-aș vrea să fie rom în iad. Mai e cineva cu dorința care o am și eu? Ce dorește și Domnul? Aleluia, aleluia. Aș vrea pe străzile de aur a Domnului Străinii să mă întâlnesc cu frații romi, aleluia. Aș vrea pe străzile de aur a Domnului să mă întâlnesc cu frații romi, aleluia. Cu câți dintre voi mă voi întâlni? Cu câți dintre voi mă voi întâlni? Cu câți dintre voi mă voi întâlni? Mâna ridicat, aleluia. Și plecat, Domnul, mâna ridicat, aleluia. Aleluia, ne vor ștele ca la fel. Domnul să ne cuiteze, aleluia. În timp ce unii vor striga în disperare, un picuri de apă de care ar aduce cineva, căci grozav sunt chinuite pe partea aceasta. Vor striga români, vor striga romi, vor striga francezi, vor striga nemți. Dar am o dorință și de aceea predic în seara aceasta ca voi să nu strigați. Voi să nu strigați după apă. Și în seara aceasta să strigați după apa care scrie în Ioan 7:37. Sus de cea mare platului, a stat în picioare și a strigat, dacă se cheamă cineva să vină la mine. Și tu în seara aceasta primești apă. Amin? Amin? Aleluia! Aleluia! Și apa care se primește din aceasta se numește apa vieții, Duhul Sfânt. Amin? Lăudați să fie Domnul! Lăudați să fie Domnul! În cazul acesta te întrebi, îți pară de păcatele care le-ai făcut până în seara aceasta, la ora 9:30, de minciună, clevetire, probleme de lupte, păcate sexuale, îți pară de vrăjitorie, îți pară de bârfă, de minciună, de vichere, regreți de păcatele care le-ai făcut? Nu. Cine regrete de păcatele mici sau mari care le-a făcut? Cine regrete de păcatele făcute de Domnul? Mâna ridicată, aleluia! Îți pară rău, aleluia! Stai cu mâna ridicată. Am o întrebare, aleluia. Poate face sângele lui Iisus ceva pentru problemele pentru care te-au ridicat mâna? Poate sau nu poate? Experimentează în seara aceasta experiența iertării, aleluia! A spălării și a curățirii prin sângele lui Iisus Hristos, aleluia! Rabine și ștaraga la fel. Puteți lăsa mâna jos, aleluia! Văd o ceată de demoni care o la fugă și văd pe diavolul foarte supărat că pierde bătălia în seara aceasta. Pierde bătălia, căci marfa pe care ți-a dat-o ție nu mai poate vinde, că nu mai ai tu. Marfa care a oferit-o vrăjmașul ție și ai acceptat-o în seara aceasta, tu nu mai accepti și diavolul rămâne cu marfa nevândută, că tu nu mai ești un cumpărător a mărțiului. Tu primești în dar, fără bani și fără plată, viața veșnică. Amin, aleluia! Glorie lui Iisus! Glorie lui Iisus! Glorie lui Iisus! Și
este legat, avem glorie, Iisus. Și este în această păcatul tău dispare, aleluia, aleluia. Și văd o ceată de demoni în plecare, în plecare. De ce? Că tu ne crezi și de vrăjitoria care te-a implicat și de minciună și vorbesc încă ceva. Și spuneam peste tot și o spun. Am vârsta pe care o am. Nu era cândva celulare, nu era internet. Nu era bine, dar era mai bine. Nu era bine, dar era mai bine. Cum că acum era mai bine sau cum e? Nu știu mei. Ce travaj a făcut diavolul cu internetul, prelucrări pornografice. Este incredibil. Celularele acestea, în loc să rămână un telefon simplu, cu care să poți comunica cu cineva, o pus și internet pe el. Au avut dragul grijă să bagi internet ca vieții bărbați și vieții tineri și chiar și femei să uite unde nu trebuie și diavolul să bată din palme. Că ai dat bani pe un celular și cele 18 persoane prezente aici erau privit pe internet, erau ceva la lucruri pornografice. În seara aceasta aș vrea să ne cred. Amin? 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 Doamne, iartă-mă! Dar sunt foarte curți și spunea cineva, sunt foarte periculos. Aș fi gata să zic, toți care folosește celularele pe lucruri pornografice, Doamne, iartă-mă, ce-ar fi să zic, Doamne, să ia foc în buzunarul ei? Nu-i bine cava, nu? Nu-i bine, nu? Nu-i bine, nu? Și ca așa. Dar știți că dacă zic se întâmplă? Știi că dacă se întâmplă? Știți că ce-o zis odată Elisei când niște copii și-o bătut joc de el? O zis că niște animale sălbatice, niște urși să vină. Și-au venit? Au venit? A venit. Poate cineva să zică din seara aceasta nu voi folosi celular cum trebuie, amin? Nu este numai că despre asta nu s-o predicat niciodată la noi. Nici la biserica mare din... La voi s-o predicat de biserica mare? La voi s-o predicat de biserica mare? Eu l-am spus să arunce la guvern. Așa, parțial. Dragii mei, am o dorință. Diavolul seara aceasta să piardă totul. Diavolul seara aceasta să meargă de înșurșinat. Amin! Zici amin, aleluia! Iar Domnul în puterea Lui să înceapă lucrări de binecuvântări. Pe plan spiritual, pe plan familiar și să înceapă Domnul pe ajută mine și pe plan financiar. Amin, aleluia! Aleluia!